Hai mă și tu 129. Ce dracu? Hai, dă-i, arde-l. Dă custă, hai. Dar nu vreau bă găină, vreau om. Eu pe fata aia de acolo. Nu, eu stau bine, îi mulțumesc. Auzi cum s-au aliniat. Nu. Ia-l pe ăla, ia-l pe ăla. Vezi baza. Ia-l pe ăsta. Hai pe ăsta. Da, am bat pula în găinile voastre. Nu merge. Nu l-am culcat! Să mor eu! Bă, eu tot întreb dacă e ok, dar nimeni nu-mi răspunde. Hai de cod, lăsați găinile în pace, băi! Opa. Ce că și tu zici că te bagi până acum să le fugi, acum faci... Băi! Bă, băi. Fac fără frică, frate, lasă-mă La să termin. pușcărie! Doar nu vrei să plec neterminat. Tu sau găini. La pușcărie! Mâine sus. Nici nu trebuie mâini ca să-i dau. Hai, bă. O la la sistem automat, uitați-vă pus. Nu se oprește în bambul. El a rămas la o găină. Și a găsit spune de Băi, perechi. vere, pe la nici uraganul nu-l oprești. După la ședință se mă întrebați ce face staful de nu ia tichete, nu. Pula mea. Mai fă-i Doi femeie un babardezi găini, doi să uiți. Dacă trebuie să mai fac, nu ai bani. Lasă că până Dar vine mure de de nu vine tot staful aici. Ce mă mai fac? Mamă, să vină fiș acum să vad aici. Dar chiar se vede din ce scriu eu acolo sau? Da, se vede, găina ai scris. Salut, cu ce busești, ai făcut tichet? Eu te aflat la tichetul pe boca. Unul meu, de ce a scris ăla în descriere? Nu contează, mă. Sunt frumoase și astea. Are gaură largă, tată. Ai și ele. Ia uzi, Pe ăsta nu-l mai e, fii atent. Lărgi rău, nu-i stai calm. Nu-l mai iau, bă. Când iese oul ăla cum mai alunecă ca pe topogani, ești nebun. Bă. Aoleu. Nu i-a făcut burlar. Hai că o să vină un băiat la tichet. Hai, încă un tichet și vine. Bună. Salut, frate. Părere? Zici dacă e ok. Asta ne gândim și noi cu ce să sancționăm. Bă, dacă te bagi și tu! Da, băi. Aha. Asta zic noi. Nu ai spus femeie, încă un tichet. Am fumat 2 țigări și am terminat 3 țigări de suc dacă mă uit la aici. Și ușor rămâi fără chipsuri. Ne mai și mai cumperi, că tot aici ne găsești, stai calm. Uite, îmi place Da, că care asta e lipstick mult, era și un super sport băgat prin rânduri pe Eu mai chem. Coaie, nu e ok! Mamă! Hai, femeie încă un tichet până vine de boss, nu plecăm de aici. Facem protest. Dai frate și tu aici, Mor băieții mei că ne-am făcut mare Nu mai post. veni la Tichete, tichetul ăsta meu. e tichet. A, tot ai Nu lua tu, nu lua tu. La el ăsta că n-ai făcut. Sorry, mai fă unul. Ia uite, Albert. Mai fă unul. Sorry. Albert, după ce ai mărit Păi gaura eu la fără găină, tichete, zice dacă sorry. știi. Bă, nu mai lua totul, mă. Că le iau eu acum. Nu-l iau, nu-l iau. Dar voi Le iau vedeți eu. pe Albert, nu? După ce i-a dat-o la Așa. găină în gură, după zice sorry. Eu aștept să vină Erixel. Mamă, dacă vine acum gramare gen Ăla, pleacă acum. un fish, un lămâie, un erexef, un ce... Mama, la ei ne păsta voice. La ei ne păstai voice, dacă intră el acum. Bă, dacă vine grad mare, noi trei ne gândim ce să sancționăm. Nu, dacă vine gram mare, noi ca și staff plecăm în A2 instant. Eu dau efort. Ce a doi mă, că am dat alte 4 îmi dai și cum la monitor. Noi am făcut etichete, tată. Random, am ajuns aici. Eu am filmare că n-am făcut nimic. Păi tu fuzi o găină, coaie. Ești un grafic, un caz pierdut deja. Mamă, prima oară când n-am filmat, bă. Am filmat eu. Ești un caz pierdut deja. Am filmat de la început. Eu am filmat, am venit la tichet și le fut ăștia cu găinele. Băi, vereu, la aia POV să mor eu. A plecat un anumit, mă. A aplicat Albert. A, pune-i Răzvan chat. Nu uite Îl bine. aștept pe Erixel. Îl aștept pe aici. Mau.
Bagă-le risos cu găinile. Ăla se bagă aici, sunt la mine. Bă, dacă vine Big Fish sau Lion, am plecat de stat. Hai, știi cum? Dacă eu am plecat. Mă, și la 3 dimineața nu cred că sancționează nimeni pentru așa ceva. Ai 3 dimineața în pula. Coaie, fut găini ăștia. Coaie, știu ce sancționăm. Rol pe scârbos, ți-au acceptat rol pe scârbos? Da. Exact. Eu parcă le-am auzit că au acceptat, nu știu. Auzi. Vedeți ce repede asta e femeia? Cod Kodak. Acum Big Fish, știi cum mă panichez, De Dă mordă, nu uite la găina aia de o neacă dacă te panichezi. Bă, dacă vrei, eu îl chem pe Big Fish să vină la tichet. Eu îl chem. Asta, bă, să mor dacă vine Big Fish, cred că se bagă lângă noi. Ha, vedem un gra mai mare. Big Fish este on duty. Și Lion e on duty. Lion e cu noclipul prin Sandy. E ok. Deja nu mai știu ce să scriu unele. Găina, ajutor, o fute în cur. Vezi că e o idee foarte bună. Direct găină ajutor Dar dau eu. spoilere, nu vreau. Bă, dar ce aveți, bă, cum... Urlă găina, atât. Urlă găina. După bune, următorul v-aș Bă, avea. lăsați-ne mă în pace, mă. 50 lei, mă. Hai, mă. Nu mă la găina asta, că nu taci odată din gură, mă. Mă, vere, uite câte tichete. Hai, mă, că sunt doar 3. Dar nu face Nu ia nimeni. nimeni. Băgați-vă cu ei și voi. Să le înconjurăm, să le iertăm. Vă întoarceți aici dacă e. Mhm. Salut cu ce băsești, ai făcut etichetă. Salut, frate, poți să mă bagi pe mine la gel cu 15 checkpoint-uri să stau și eu cu un prieten acolo? Dar eu știu că e ciudat. Dar are multe și vreau să îi țin companie. Vezi că îți dau pentru citește regulamentul. Poftim? Îți dau pentru citește... Stai, câte ore ai? Zic că ai sub 5, 15. Stai, nu am, stai puțin, stai să mă uit. Am 12 ore. E perfect, tata, îți dau pentru citește regulamentul. Ok, câte checkpoint-uri? 15. Ok, mersi. Salut, cu ce băsești, ai făcut etichetă? Da, dacă ți se pare normal, zic. Ce faceți mai aici? Hai. Nu fi miloc, bagă-te, că știu că vrei. Bă, aș vrea, pe bă, mine. dar... Nu pe mine, nu pe Mai în spate, pe aici sunt porci, mă duc la porci, tată. Dar nu, că mai sunt și aici multe. Și moarte sunt dacă vrei. Ia uite-le. Uite, mă, Parizer! Asta. Arnold! Acum chiar trebuie etichetat. Arnold! Vreau poză cu ăștia, te rog. Da. Stai. Dumnezei, mătii, viață. Nu zic că n-am cum să trec pe partea aia să iau un POV. Ba da. Bă, e vrăjeală că tu vrei și tu o găinușă. Hai, tată, fă poza! Stai că vreau și o poză, Ce femeie, fugi și tu? Cu ei? Nu, vreau doar poză. Ce, să-ți faci ce poți? Te salut! Salut! Bună. Salut. Vreau să întreb Salut. dacă se pune ca roleplay scârbos dacă găinile n-au acceptat așa ceva. Nu pot să cred că n-am avut filmare. Și poze și filmări. Aveam filmare când am venit eu. Da. Nu stai că eu mai fac tichite aici până mâine. Până vine de Poate nu, stai așa, stai. Dar nu veni tot la tichet, cheamă un gra mai mare dacă ești pe voice chat. Mamă, nu că ești da eu pe voice staff. Să rămân. Johnny... Urlă iar găina cu aia.
Nu veni tot tu! Ai venit totul că nu faci tichete în boca pe aici. Hai, bagă-te și tu, că mai avem găini. Care a fost prima oară când am venit eu? Eu, bă, Eu am. Care? Și eu și el, eu spatele tău. 6, 2, 4, Toată lumea e 2. dornică. Ia uite Făcea o ce... găină. Mamă, fără mâini! Ei, dar cu mâini, că îmi place mai mult cu mâini. Vrei să o simți, să o atingi? Oi de gât. Vezi să nu mai vii la astea cu găini, că... Da. Ți-am dat în privat mesaj cu Da, o să opresc filmarea și o să o pun pe YouTube și o să trimit. De unde cam Nu mai jumătate vine totul la găinile mele. Bă, ce ai cu astea? Tichete. Mea. Dar știi ce e mai trist? Că am prins filmarea fix când am aterizat lângă voi. Asta a Și pe făcut și eu. spate direct găini au apărut. Am și poze, că moartă băieții eram direct pe Facebook. Hai, Mario, dă-i. Mă pui pe Facebook Mario. să dai tag. Mario, dă-i, Mario. Direct Hai. pe cură îți dau. Da. Pe curul găinii. Nu mai lua mă tichetul, mă. Dă-i, Mario, dă-i. Băi, până Fii la atent. boss. Nu renunțăm, nu ne Că oprim. deja Da, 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 nu mi oprești tu mie aici șirul de staff. Dă-i, Fondator Mario, cu hai. fondator sau head of staff trebuie să vină aici. Mario, hai. Ia-o un pic. Ia-o. Ia-o, Mario. Arnold. Hai, Mario. Hai. Să pe ea, tata. Eu spui voi cu Big Fish și... Mușcă, tata, mușcă. Dar nu le zi. Zi doar să facă tichete eventual. Da, nu Nu vrei să vedeți ceva? Pune-te și tu în rând. Bă, nu m-am mișcat, bă. Bă, la picior! Găină. Băi, puștiți aceeași Du-te, bă, găină. dă că nu sunt gay, bă. El e găină ou, Mor da. găinile. Dacă vă atingeți puțin în timp ce penetrați găinile. Dă-i, Mario, dă-i. Arnold. Nu te opri, tată. Pe ea, tata. Pe ea. Știi că e pe ăla de la mare cu Arnold? Tu pe ea, tata, hai. Mă, Unde e bă fantomiță când trebuie să fie aici? Ăla dracu nu ierta niciuna. Nici pe noi. Bă, arme nenorocit. Fantomiță. Stați să văd dacă doarme, stați. Pe toate le lua, bă. Fantomiță. Doar. Le-ai ajutat aici înainte de tăiere. Iar la tichetul ăsta... Am schimbat poziția, tată. Ok. Au Mai schimbat avansat găini. aici. Da, stau și găinii mai comune. Fiecare cu gura lui, bă. Bă, nu și tu! Nu! Da. Hai, că stichete imediat. Revine. Asta vine și... Hai. Arnold. A, pula mea. Lasă, N-am mai vrut. faci și tu. A făcut Bomba. pe ăla, e la vreo 50 deja pe mine. De unde, bă? De unde? Că de jumătate. Mamă, suntem aici știi să cum... mori. Știi cum bag degetul ăsta în cur? Ah. Da, bă, că l-a chemat pe Elixef. I-am luat de acolo. Să mor tu! Uite, e ăsta pe chat. Dei. Bagă bine. Mă vezi, Tu deja ești... vreau și eu să fac un tichet, nu citești ce scrie acolo și mă teleportez în pana mea la niște găini. Așa am fost eu cu aia. Eram fix aici, m-am teleportat tot aici. Eram câți mare găini violate, eu cred că te descurci să citești. Asta e, Auzi, tu ești tăcută. Și am mai trecut tot pe tăcițe cu Neu, dar sunt multe proștilor. Mă zici? Da, uitați Sunt puțin, multe astea. a mea și-a pus și scris când își pune poziția. Băi, Pun era gura unde ideea. am pus. Hai, cu cât mai mari oameni în staff. Dacă nu vine Terboz. Îmi place, tot 3 degeaba. într-o poziție normală, 3 la Scriu pe 3. Discord. Dar vreau să fie și pe jos. Bună. Vreau să întreb dacă... Nu, stai. Vreau să întreb dacă e roleplay scârbos, dacă găinile n-au acceptat. Răzvanei, tu taci din gură că n-ai dreptul la opinie. Dacă nu Bă, te bagi în pula 5 lei s-a biletul zis. dacă vrei să te bagi acolo. Aoleu, terminat deja roleplay-ul. Pe care roleplay? Așa, băiatul ăla Care cred că n-a roleplay, înțeles. omule? Scârbos, Cred că mă, n-a roleplay înțeles scârbos. situația. Cine nu se bagă îi plac băieții.
Aoleu! S-a zis, s-a zis, Vorbea ăla care... s-a zis, s-a zis. Haideți, nu fiți bulangici, s-a zis. Bă, pleacă de lângă găina mea. Pleacă de Pedofile lângă și tu, bă, găina că mea. nu plac copiii. Hai mă și tu, hai și tu toți! Și tu, Rea, și tu. Hai cu că vreau să fac așa o poză cu toți în linie, cum le putem. Ăla mai și scoate sunetul. Arnold! E excitat. Dar de ce să nu ești? Deci numai de oră. Poza asta nu știu, că era 1:30 când am venit la primul tichet și e 3. Să mor tu că stați de o oră jumate la niște găini cu aie. Băieți, mei, dar nu la găinile astea, Nu, stai de de jumătate de oră filmare. că am filmare. Am o filmare de jumătate de oră. Nu știu ce filmare ai tu, dar cred că a mai fost cineva la găini înaintea ta. Te arăt tu cu aie. Deci tu ai grijă, tu dacă benești mai nimic, pula, băi. fii atent. Tu nu mai lua tichetele cu găini. Hai bă și tu, fata. Eu o să vreau cu porci, fă unul cu porc. Cu păi n-avem porci. Cu aia știu că pe aici sunt porci, hai să căutăm. Au și porci. Vino mă cu vină cu Știu că erau cu aia. Pot să cred că sunt și porci. Erau sub 1000, că mă jucam GTA Online. Erau. Dar voi vedeți pe la ce alergă după porci, eu udă-l. Deci, mă, Dați-mă bă, că sunt porci bă. Nu aici mă, aici nu sunt porci mă. Dar unde erau cu aia porci, că știu că erau undeva. Cred că în cealaltă clădire, mă. Bă, cealaltă. își făcea Eric Sef clip în seara asta, mă. Lasă-mă la găina mea în pace. Dar mai schimba și voi găinile. Da, bă, pula în găine lor, le omorâm pe toate. Nu pot să cred. Mea. Hai Mario. Ia omul. Lasă-mă că el trebuie să vină la tichete, Eric Sef, lasă. Păi de asta e să-i să vină. Păi să vină la tichet, nu la TP-ul tău. De pe tichet să Păi dar n-ai tichet activ. Sărăcu ce băsește, ai făcut tichet. Nu mai e nevoie. Sărăcu ce băsește, ai făcut tichet. Tichetele mele făcute cu găini violate, găini îndurerate, găini. găini futute. Bă. S-au pus tichetele. Nu, cel puțin nu s-au pus. Ai scoate repriză, aruncat cu ăsta pijam. Ăstea-s bă numai copiți. Stai bă să nu intre nimeni dacă e ceva prost aici. Nici nu mai intră nimeni. Oh, Cu aia a culcat pe toți. ce frumos. Bă, dacă dă linie. Bă, lăsați-mă pe găina în pace, bă, dați-mi bă găina în pace. Bă, puteți să mă omorți pe mine, dar nu mi-o omorți cu aia. Nevasta. Găina. Dar nu mai vine mă nimeni la tichetul meu. Nimeni nou. Lăsați-mi bă găina Deja în nu mai pace. are mă chef. Pune-te și tu. Dicot, pune-te și tu. Da, mă, da, mă. Haide mă că mă pun și eu să mor tu. Să-i și eu dicot. Deci mă pun și eu. Oh, vai. Și să-i pune și Rea. Ce faci rea? Haide și tu. Nu fi bulangioi, că femeie, bagă-te. Uite, prima e păstrată pentru tine. Tot ce mulțumesc. Adică eu să lăsai așa negăurită și tu mă refuzi? Da, e ok, n-am cu ce, îmi pare rău. Mie îmi place E cu găina. mașina. E mai frumoasă e găina asta decât aia. Da, să coaie că ești tu, știu eu pe unele care i-au făcut cadou la o prietenă de-a lor. Un vibrator de majorat, dar asta e partea a doua. Vreau și eu. Arnold! Mario. Fă-ne poză, Haide. stai. Au. Nu pot veni cam aia băbuit. A, uite mă! Hai să mă dau mai în gurița ei. Vreau și o poză cu ei. Bă, lasă-mi bă găina în pace, bă. Vreau Poză! Smile! până la poză.
jos staful și mai. Exact. Jos staful și vină încoa. Facem o poză? Deci, pe cine amenință Big Fish? Hai bagă-te și la poză la dacă tot. Bă, fiți aici pe față să vezi ce o ia în gură, bă. Am treabă aici. Mai aveți... Da. La el încântat. Nu mai mă ține. Până spline îi dăm, spargem splina. Hai să pun muzică. Pe mine mă ține. Ciocănel. Ține ciocan, mai mult. Mai du-te mai alea, mă, mai fute mai alea. O găină, un porc. Hai mai, hai mai, taci mă că, bă, taci mă că spre găina. Mamă, de cântăresc băiatul ăsta. Te vreau în echipa de basket, tată. Să nu mai iubesc. Bă, se spre... Mamă, se spre găina. Bă, să putem pe ăsta, bă. Dacă o cuceresc mai mult acum, dacă ești Hai m-ați făcut, ați terminat. Am făcut. Mi-am făcut poză, tata. O postezi pe aici? Da. La ea nu postezi? Unde pe aici, mă, puștilor, Băi- dacă noi suntem pe staff? Aici. Păi de aia. Nu prea aici. Nu prea e aici. Dacă se scoate alea de staff de la Lion și de la Eti, eu pot să... Hai la Ion. E Lion cu aici. Acum am văzut că ești la aia aici, m-am panicat. Ups. La aia la Băiatul Dicot. Uite-l acolo. Fiți în fața mea. Eu nu-i cunosc. Nu i-am văzut în viața mea. Hai la el, bagă-te și tu acum, ce dracu să Nu mai știu cine faci? sunt ăștia. Băi, vede. Uite pe Lion, uite pe Lion. La Ion. Face roleplay scârbos. Unde am ajuns, măi, băiatule? La Ion, auzi? Hai și tu aici, bă. Că mai e o găină lângă mine. Ia păcă să nu Sunt mai negăurite, iubesc. boss. Păstrate special. Nu, până nu vine Eric să fiu, nu mă las. Am avut un vis cu tine, că te întorceai la mine și din rău am făcut bine. Băiatul ăsta suferă puțin. Să nu mai regăi. Parcă se trezesc găinile ăștia după melodia asta. Asta merg de găini. Bă, dar Mă, dar ăla e găinile la găina sunt aia ca de când am moarte. plecat eu, dar cu 4 Ei, tichete tot ghinion. la găina aia. Bă, Mai merge schimbă-mă găina, să nu o mai mult. bostească. Lasă-mă că l-au lăsat pe alea în viață să trăiască. Mamă, dar urlau alea. Să-ți bate aia, dracu. Dă-i. Da, A plecat asta, dă-i la găina aia. Vină mă înapoi. Stai așa, cum mai schimb și eu. Mă, Mai schimb nu pe a găina? mea, mă. Nu pe a ta, mă, nu pe a ta, doamne ferește, nu mă bag Că- peste Mi-ai tine. plăcut, ai scris și tu în tichetul ăla. Păi da, I-a cerut Să cu fie. dedicație la tichet. păi să fie, eu nu mă las până nu vine. Păi, pe Rixef vezi că e pe ăsta, pe... Mă, dar voi ce faceți, mă, dați amândoi la aceeași găină, mă? Nu, vere, el are una, eu am una. Ma, nu sună De ce bine. mă, nu puteam gurești. Salut, cu ce băstești, te-ai făcut tichet. Salut! Poți să-mi dai și mie, te rog, un fix sau ceva, că nu e niciun ăsta mecanic, nu e nimic. Hai de tot. Mersi cu metru. Te pup. Salut. Salut, băiatul ăla alergă, ăla de acolo. Ăsta, ia uitați-l cum alergă. Ce faci, moșul meu? Da. N-ai voie să alergi așa. A alergat și full sprint, am filmare. Ce full sprint? Asta e mers de la joc, frate. Păi nu, Slash că, walk. nu, că aveam și... Tot aveai se și pune full ca sprint. bugabu și mersul ăsta. Da, și Cum dacă mergeai și mergi de la full joc? sprint, Bine, mergeai stai să full dau sprint. atunci luat normal. Poftim? I-am dat normal. E bine? Uite. Da, am filmare cu el când alerga gen full sprint. Ca și cum n-ar fi în Jay. Vere până acum ai făcut bagabuz și tot eu alergam. – 6604, vrei să întrebă suport sancționăm? Da. 5329, recunoști sau întrebă suport?
Intrați pe ce să vreți, că n-am făcut nimic. Bine. Doar am alergat în special pe Eu sunt băiatul ăla pe Exhibit B. Salut! Salut, salut, salut.